Salutare, oameni buni și nebuni. Nu sunt la volan de data asta. Și chiar m-am gândit, ok, hai să fac ceva în afara... Mereu caut să schimb niște chestii în setting și asta este una dintre schimbări. Ok. Subiectul fiind astăzi... Ce subiect ar fi? Bine, în cap prima oară mi-a venit să pun o întrebare sau să ridic la fileu o chestiune foarte simplă, foarte simplă, la care să vă gândiți și la care să se gândească mai ales cei cu copii. Pam, pam. De ce am zis chestia asta? Pentru că imaginați-vă un scenariu. Imaginați-vă un scenariu în care peste, să zicem, 5, 6, 10 ani de zile, poate și mai puțin, 2, vine copilul la tine și zice: bă, dar ce dracului ai făcut când a fost treaba cu pandemia, cu vaccinurile, cu toată vrăjeala asta care a început să iasă la suprafață? Bineînțeles că a început să iasă la suprafață, pentru că nu se putea altfel. Adevărul este întotdeauna la suprafață, într-o formă sau alta, și după cum ați văzut în ultima vreme, și mai ales în Statele Unite, da, apare la suprafață adevărul, că nu poți să-l ții la infinit. Și gândiți-vă așa, vine copilul la tine și zice: bă, dar tu ce pana mea ai făcut acolo? Ai făcut ceva? Ok. Man, e adâncă treaba asta, pentru că și eu, ca și alții, lăsând la o parte credințele interne proprii cu privire la toate aceste aspecte, și nu mă refer la ceva în mod particular, ci în general, în sensul că fiecare din noi, care nu s-a aliniat cu această prosteală globală, a făcut ceva, nu știu, a scris ceva, a împărțit o idee, a scris un articol, a șeruit un video, sau mai multe video, sau mai multe articole, sau a făcut un video, ok? Bă, ceva, înțelegeți? Să vadă că ceva a făcut, a zis ceva, n-a tăcut din gură și a mers mai departe. De-aia am făcut eu, ok. Oricine vine la mine și zice: bă, dar tu ce ai făcut? Uite ce am făcut eu, ok? Și acum poate să mă contrazic absolut oricine care mai urmărește sau urmărește aceste videouri și să zică: bă, contraziceți-mă cu ceva, pentru că tot ceea ce am zis s-a întâmplat de ani de zile. Și la fel, și ce o să zic acum și mai încolo, iar nu o să vă placă. Nu are cum să vă placă. Ce crezi, că mie îmi place? Sunt în aceeași situație ca și voi. Credeți că sunt diferit? Nu. Doar văd, simt și nu pun botul la programele mentale sau propagandele sau toate lucrurile care ni se vâră așa, știi? Doar să le luăm, să le înghițim și să devenim dependenți de ele. Deci, cumva, tema zilei este: gândiți-vă așa, ok, hai să zicem că noi ne-am trăit, ne-am mâncat mălaiul, am trăit, ne-am distrat, ne-am plimbat în lume și chiar mă gândeam la treaba asta. M-am plimbat și eu. Cât m-am plimbat nu contează, suficient. Dar dacă asta înseamnă în momentul de față, ca de acum încolo să rămân în România, care, by the way, e o țară foarte frumoasă, are și mare, are și munte, are de toate. Ok. Dacă asta înseamnă că de acum încolo să stau aici, păi ok, stau aici. Ce? Vorba aceea, bunicii noștri și străbunicii noștri se mișcau într-un areal de 100 de kilometri. Deci bunicii nu ieșeau din sat sau din prejurimii satului, știi? Și așa s-a desfășurat viața. Ok, nu putem să comparăm, nu e vorba de comparație, pentru că aici sunt mulți factori și
tot ceea ce înseamnă partea asta de dezvoltare economică și globalizare, implică acest lucru, implică transportul, implică călătoria, implică toate chestiile astea. Dar dacă în momentul de față, datorită indicațiilor de la cei care conduc vrăjeala asta, se spune, bă, gata cu migrarea, gata cu ieșitul, gata cu plimbatul din stânga în dreapta și mai departe, ia să stea toată lumea acasă, știi, că nu mai vrem emigranți și așa mai departe. Da, sau, și acum nu mai trebuie să o învălui așa în teoria conspirației, nu mai e nimic conspirativ, că balanța negativă a pensionarilor sau fondurilor care provin de la cei care au contribuit la sistemul de pensii, bineînțeles că a înclinat în favoarea, hai mă să scăpăm de ei, pentru că cei care au contribuit la sistemul de pensii, sau să zicem așa mai simplu, valoarea cu care s-a contribuit este mai mică decât valoarea și necesarul, financiar vorbind, de a susține un om bolnav, mai ales în ultimii ani și mai ales dacă are cancer. Deci nu vă puteți închipui cam cât de scump este, sau poate mulți dintre voi știți, pentru că aia este într-adevăr o pandemie. Cancerul este o pandemie și este de ani de zile pandemie, dar nimeni nu vrea să accepte sau să vorbească despre acest lucru. Dar tot sistemul medical profită, mai ales Big Pharma, da? De pe sumele asociate tratamentelor cu cancer. E ceva în regulă cu chestia? Nu, așa e, ok, dar hai să spunem lucruri pe față. Băi, în ultimul an un bolnav de cancer acoperă toți banii, aproape toți banii, dacă nu mă înșel, pe care i-a contribuit o viață întreagă la sistemul de pensii. Deci, sistemul în momentul de față este ineficient. Mă rog, mai sunt câteva companii foarte mari, cum este și ING-ul și alții mai șmecheri, care pentru că investesc banii aia și fac tot felul de chestii, încă sunt în piață și reușesc să susțină aceste sisteme private de pensii. Pentru că, până la urmă, e un exercițiu financiar. Da? Când vorbim de stat și mecanismele în care doar știm foarte bine ce se întâmplă acolo. No. Ok, să scăpăm de chestia asta. Am vrut să ridic la fileu o singură chestiune pe ziua de astăzi. Gândiți-vă în felul următor. Ce se întâmplă dacă peste un interval de timp, luni, ani, zeci de ani, vine așa o bătrânică sau un pitic și te întreabă, bă, dar tu ce ai făcut acolo? Ca să nu mai vorbim că poate să vină copilul tău și să te întrebe, bă, tati sau bă, mami, voi ce dracu ați păzit, mă, acolo? Ați tăcut și ați mers pe burtă, v-ați spus măști și gata, nu? Și apoi v-ați vaccinat și asta a fost tot, nu? E ok. Fiecare are dreptul să aleagă pentru corpul lui. Dar există niște efecte secundare. Efecte secundare, hai să zicem că pentru noi nu mai contează atât de mult. Mulți au renunțat, nu știu dacă ați observat, sau resemnat. Dacă vorbim de fertilizare negativă, adică defertilizare, sau, nu zic cuvântul ăla care e foarte greu de înghițit, sterilizarea viitoarei populații, știu și eu ce să zic. Cum o să o duceți pe asta? Greu, știu. Eu zic că mai bine vă puneți acum întrebările decât să vine copiii să vă pună întrebările astea. Hai că nu e prea târziu. Încă se mai pot face multe lucruri. Și ăsta este și motivul pentru care încă mai spun și eu câte ceva. Să fiți iubiți.